Doamne Atoțitorule, Dumnezeul puterilor și al tuturor trupurilor, care locuiești în înălțimea nemărginirii și pătrunzi în adâncurile inimilor noastre, Cel ce cunoști tainele oamenilor și adevărul dincolo de aparențe, Lumină veșnică și neschimbătoare, izbăvește-ne pe noi de tot întunericul, Împărate fără de sfârșit, primește rugăciunile noastre, rostite din adâncul sufletelor noastre întinate, în această tăcere a nopții, având încredere în abundența milostivirii tale. Iartă-ne pentru greșelile pe care le-am săvârșit înaintea ta, fie prin gând, cuvânt sau fie prin faptă. Curăță-ne de toate întinăciunile trupești și sufletești și fă din noi o casă demnă pentru Duhul tău sfânt. Dă-ne darul de a veghea cu mintea deschisă și pură, străbătând întunericul acestei vieți, așteptând cu râvnă ziua strălucitoare și sfântă a Fiului Tău unul născut, al Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos, când va reveni pe pământ în slavă pentru a ne judeca pe noi păcătoși și pentru a răsplăti fiecărui om după faptele sale. Fă-ne pe noi să nu fim surprinși de somn și neglijență, ci să veghem și să ne trezim în fața poruncilor tale, astfel încât să intrăm în bucuria și bogăția slavei tale divine, unde se face auzit în continuu glasul celor ce te laudă. Căci Tu ești adevărul și calea mântuirii noastre care luminează și sfințește totul, de aceea te laudăm în eternitate. Amin.